și te ador. Ghiță, ce topor. Vrea să zică feciorul dascălului Andrei care face slujba militară la Piatra, tot nu se astâmpără și tulbură mințile fetei. Vinovat e și el, vinovată e și maică sa, Dăscălița, care am să-i spun eu cele de cuvință. Vinovată trebuie să fie mai ales hăitușca asta de fată, care trage cu coada ochiului în toate părțile. Asta e grija ta acum, fată, să-mi faci asemenea rușine, să rămânem de râsul satului. Acum ai ajuns, domnișoară? Asta nu e nicio rușine, mămucă. Acum așa se spune. Apoi știu eu acum. Vă strâmbați una la alta și nu vă mai place Catrința și Cămeșa. Și vă umblă inimă lăutarii când cântă cât un valț nemțesc. Îți arăt eu ție coc, valț și bluză. Ardă-te arpara focului să te ardă. Nici eu, nici bunica ta, nici bunica mea n-am știut de acestea. Și în legea noastră trebuie să trăiești și tu. Altfel îți leg o piatră de gât și te dau un tărcău. Nu-s eu destul de necăjită că am rămas singur asupra iernii și nu mai știu nimica de tată tău. Acum am ajuns să aud pe popă ce din lucruri rușinoase, dar Evanghelia asta e a voastră, nu e a lui. Acea e scrisoarea mea? Care scrisoare? Acea care ai pus-o lângă oglindă. Îți arăt eu ție scrisoare. Du-te și vezi de trage până în sară, în fușălăi, lâna pe care ți-am pregătit-o. Și să te mai prind că mai dai gunoiul afară în fața soarelui, cum ai făcut azi. Că-ți pun la gât 2 pietre de 5 ocă. N-ai mai învățat rânduiala? Nu mai știi ce-i curat, ce-i sfânt și ce-i bun de când îți umblă gărgăuni prin cap și te cheamă domnișoară.